Dimineața, dragilor, am făcut un duș repede și acum mă pregătesc pentru că vreau să mergem la într-o piață. E și piață cu alimente și cu din astea, dar și târg de vechituri. Vreau să mă duc să caut ceva decorațiuni mai speciale, poate găsesc mai vechi, mai vintage, ceva special care nu prea mai vezi. Da, și vreau să mă duc să văd ce am acolo în piață. Am mai fost odată acolo și mi-am găsit așa un set de farfurioare cu cești, cu farfurii foarte, foarte drăguții. Bolul ăsta de lemn, care e un lemn masiv, tot acolo l-am găsit. Și am dat doar câteva liri pe el. Am luat Nurofen ieri pentru că aveam febră mare și normal sunt alergicul și nu trebuie să iau. Și m-am pus bobiți pe față. Trebuie neapărat să-mi acopăr cât de cât. Să-mi le acopăr bine. Și o să luăm și copilașii. Nu știu care o să rămân la mașină cu David sau dacă David o să vrea să iese din mașină. O să vedem că e cam multă lume acolo. Foarte multă lume. Începe de la 7 dimineața și termin la 11. Și cu cât te duci mai dimineața, cu atât ai șanse să mai găsești ceva. Na, pentru că lumea se duce dimineața ca să găsească. O să vedem la cât ajungem și noi acolo. Normal acum, cred că îi... Normal acum e vreo 6:30. Dar mi l-a dat o doarme. Când trebuie să plec undeva, nu-s 30. Dar în rest, 30 mai la 5:30. Da, dragi, vor pun un timelapse și ne auzim. Dragilor, ador perea asta, așa de repede mă fac și îmi lasă părul așa de moale și de fain. Îmi place prea mult, e prea faină. Did you take your shoes, Milado? No. Yeah. Nathan, wait. Yeah, I take my shoes, Mommy. Yeah. Trebuie să luăm căruțul și să instalezi Davi scaunul pentru că l-am avut la mama David. Cu aduseri pe Milado acasă. Slowly. Elsie, who is this fluffy jacket? And a fleece jacket grosuț. Asta a fost al lui Nathan. Hello, mommy. Give mommy that beanie for Elsie. Trebuie să-mi apucă cerița lui Elsie. Thank you. Și lui Nathan. Și o să-mi iau geaca și plecăm. It's okay, Nathan. We go. It's a rabbit beanie, yes. Milado. E foarte frig afară, dar și foarte înnorat. Hello, Elsie. Hai să intri și mama la mijloc acolo. Uitați pe ce bucățică stau eu. Și-o dormit. O dormit, acum s-o trezic, n-am ajuns acasă. Abia aștept să vă arăt ce-am luat. Cine s-a trezit? Dar bine că s-a trezit, că așa noroi a fost. Am luat-o pe Milada cu mine și amândouă ne-am distrus încălțămintea. Elsie! Who slept? Tu, princess, tu! Ți-a dormit în noi, doamne! Frumoasă mea! What, mami? Elsie! Milada, o vrut ginger cookie. I-am cumpărat de acolo, că erau făcuti proaspete. I want to eat them. Yes, you'll eat them. Let's go inside, wash our hands, and then... Am ajuns acasă și vreau să vă arăt ce mi-am luat. Că mi-am luat ceva lucruri drăguții. Pe toate am cheltuit 20 de lire. Am luat prăjiturile alea ginger, gingerbread pentru Milada.
am găsit, ți-a scos lui Spălbini, am găsit două căni, Snuggle Up, it's called outside. Sunt din H&M, dar sunt foarte drăguți. Să vă arăt mai de-aproape. Au așa aspectul ăsta rustic. Și nu-s din metal. Sunt porțelan, dacă nu mă înșel. Dar sunt foarte fain. Mi-a plăcut tare mult. Mi-a plăcut și culoarea. Am găsit și două și pe ele am dat, cred că, o liri sau două liri pe ambele. Nu mi-a venit să cred. Așa de tare m-am bucurat. Apoi am luat aceste decorații de pom. Toburi de pom. Sunt foarte drăguțe. Am dat 1,50 lire cu tot cu acest coșuleț. Uitați cât de frumoase sunt. Trebuie să le șterg de praf. Dar mi s-au părut tare speciale. Și sunt și așa. Yes, mami, we will wipe them and then put them. Dar vreau să le pun deja în pom. Dar vreau să le șterg. Uitați cât de drăguțe like sunt. Și sunt 6. Coșulețul e foarte drăguț, mi-a plăcut. 1,50 lire pe amândouă, adică coșuleț cu globuri, mi s-a părut foarte ieftin. Yes. Bring a white wipe, wipe them and then we put them in the tree, ok? Yeah. Apoi am găsit jocul ăsta, Scrabble. E ca jocul la Words de pe telefon, dar cred că toată lumea știe de Scrabble. Vreau să văd cum se interior. Oh, ce fain, parcă e nou. Mine. Look, babes, it looks like new. It's mine. Arată ca nou. Nu vine să cred. Asta e foarte scump pe Amazon. Când l-am căutat dat să cumpăr, arată ca nou. Foarte fain. Am dat o liră pe el. Nu-mi vine să cred. Deci nu-mi vine să cred. Am dat o liră pe el. Cât de fain. Nu am găsit mai multe jocuri, că aș vrea să iau. Yes, mami, wait. Am găsit acest puzzle. Stați vin mai aproape ca să vedeți. Uitați cât de fain e. E de 1000 de piese. Nu știu când o să-l facem, dar e superb. E de Crăciun. Yes, mami. Apropo foarte mult și tot așa am dat 2 lire pe asta. Apoi am găsit suport pentru lumânări. Sunt foarte faini, mi s-au părut așa, nu știu, speciali. Am luat 2 cu 2 lire. Le șterg, dar sunt foarte drăguții. Vreau să le pun pe masă, când o să pregătesc masa. Eu mai am 2 pe negru, dar le-as așa mai mult de decor. Vreau să pun și pe masă. Uitați ce frumoase sunt, mi-au plăcut foarte mult. Las și un bath bombs pentru Milada. Asta cred că a fost 3 lire, a fost scumpă, dar Milada a văzut-o, a vrut-o. E scumpă că e făcută de mână, handmade adică, și nu are multe chestii adăugate în ea. Deci de asta cred că a fost mai scumpă. Nathan, leave this there, leave it. Thank you. Păi am găsit o lumânare, cred că am dat 2 lire pe ea. Cu măr și cu scorțișoară. Don't fight, don't fight. Milada, share with Nathan. Eu știu că astea sunt în... Eu am văzut astea în magazin, dar e cam 5 lire sau mai mult una din asta. Și am luat-o cu 2 lire. Copilașul meu s-a luat la ceartă de la Globul. Da, spuneam că foarte ieftină. Elsie, tu mi-ai furat unga! Apoi am mai găsit tot așa niște decorații așa de drăguții. Sunt niște... Yes, mami? Sunt niște păsări. Sunt foarte grele, adică nu sunt de plastic. Yes, mami, wait a second. Bravo, prințes. N-a dat s-o apucat să pună globurile. Stați să le scot din pungă, că nu se văd bine. Credeam că sunt din plastic, așa, dar sunt grele. Nu știu, material foarte fain. Yes, mami, wait. Așa arată. Sunt niște păsări. Nu știu ce fel de păsări sunt astea. Yes, mama? Și am 3. Foarte fain. Abia aștept să le pun în pom. Și pe ele am dat o liră. Și am mai găsit așa un măr și o pară. Sunt grele. Nu știu din ce sunt făcute. Ca decorații sau nu știu. Dacă sunt neapărat pentru brade și erau la secțiunea de decorațiuni. Slowly, bubu. Ori de pus așa pe masă, nu știu, dar sunt foarte drăguții și pentru o liră fiecare am zis că o să-l iau, că mi-au plăcut tare mult. Da, și cam asta e tot ce am luat eu. Cam asta e tot ce am găsit. Când a fost ultima oară erau mult mai multe
când a fost ultima oară erau mult mai multe lucruri, am fost în vară. Acum erau puțini tarabii, nu am găsit în știici. Era și foarte mult noroi și ploua. Și cu Nathan erau la mașină și dormeau și mi l-a dormit cu mine. Dar nu mai puteam de frig și din noroi și ne-am întors. N-am stat așa mult. Acum vreau să pun ultimul, dar deja s-a apucat să pună globulețe. Deci e drăguț să văd. Vreau să pun aceste decorațiuni în brad. Apoi lasăm un pic și mergem la cumpărături, că magazinul se deschide la 10. Magazinul se deschide la 10 și vreau să mergem direct, dar am terminat acolo la 9 foarte repede. Și da, de asta nu ne-am mai dus, dar ori să plecăm la cumpărături. Oh, how cute! Am pus asta aici, lângă brăduțul ăsta. Uitați cât de drăguț să vedi, Doamne, ador tot ce mi-a cumpărat din Carbot. Nu veni să cred ce ieftin au fost și cât de frumoase sunt. L-am luat doar pe Nathan pentru că Elsie și Milada au adormit. Tura trecută au adormit Nathan și Elsie și acum Milada și Elsie. Și l-am luat pe Nathan, David a rămas cu ele la mașină. Mergem la cumpărături. Am ajuns acasă, haideți să vă arăt ce am cumpărat, că am făcut multe cumpărături, mai am și în bucătărie pe masă. Să începem de aici. Aceste gustări pentru copilași de legumi, care sunt fără sare, sau nimic adăugat în ele. Apoi am luat tot așa niște pufulezi din ăștia cu brânză pentru copilași. Aici am luat lapte de ovăz, am luat 5, trebuie să mai fie 2, dar cred că în bucătărie sau în mașină au rămas. Am luat și o Nutella mică. N-am mai cumpărat Nutella de ani de zile și am zis să mai dau la copilaș din când în când. Am luat 3 pachete de unt, că vreau să fac prăjituri. Aici am găsit, era la reduceri, sunt niște mingiuțe de aluat și se pun la cuptor. Sunt tare curioasă cum o să fie. Ciopița pentru copilașii au o zi pe săptămână în care au pizza dimineața sau seara, depinde cum vreau să le dau. Și am dat această granola cu proteină. 5 pachete de șervețele, am luat crumpets, ăștia sunt foarte buni, la copilași îi place. Eu îi pun un pic în toaster și apoi pun unt pe ei sau brânză topită și sunt foarte buni. Am luat niște roșii și avem pentru sandvișuri, am luat fasole verde, spanac, am luat niște biscuiți din ăștia care apar în perioada asta de Crăciun, sunt toți ăștia de aici care îi vedeți. Apoi am găsit așa de ieftină această hârtie din pacheta cadouri, simplă așa pe maro, mi-a plăcut foarte mult, adică mi-a plăcut stilul ăsta și a fost și o liră ceva sau nu știu, foarte ieftin oricum. Am luat ciuperci, am luat 2 din astea de ciuperci, una trebuie să mai fie pe aici, am luat broccoli, am luat și un castraveti tot așa pentru sandvișuri, am luat mazării, 3 din astea pentru David, ele mănâncă crudi, cum v-am mai zis. Am luat o pungă de făină ca să am în casă. Aici am luat ceapă, morcov, am luat 4 de budinci din astea cu proteine pentru mine și David, 2 deserturi din astea pentru copilaș, am luat stock pot din asta de legumi. Apoi aici am luat foarte multe pouches pentru Elsie,
Să am când plecăm undeva, dacă o să fim plecat, să am la mine să-i dau să mănânci. Asta îi cu acel dovleac. Aici avem cu măr și cu par. De obicei de fructe iau eu. Aici avem tot ceva așa pentru drum. Asta e cu pui, porumb, kale și nu știu, ceva brânzică. Aici avem cu măr, par și banană. Aici am mai luat ceva cu somon. Aici avem cu mango, piersic, banană și măr. Pasta cu brânză și cu roșii. Și mai avem aici tot așa pasta cu fasole și cu morcov. Aici dedesubt mai avem niște brânzică, cum ar veni. Asta e brânzică, e foarte bună, are și vitamina D. Am mai luat tot așa pentru copilaș, numai pentru elții. Tot așa brânzică, una e cu zmeuri și una e cu căpșuni. Brânzică la pauci, cum ar veni. Tot așa cu fructe. Am mai luat 5 din astea. Am luat 2 de clementini, 2 punguțe. Aș fi vrut să iau mai mulți, dar doar 2 mai erau acolo și n-am vrut să aștept până vin ei să reaprovizionezi. Am luat multe banane, am luat lămâi, am luat 2 din astea din Mary. Îmi plac așa de mult, merele astea sunt foarte bune, foarte crocante. Am luat 2 punguți de porumb, copilașul mănâncă foarte bine, o pungă mare de cartofi. Aici ciuperci, care v-am zis, am luat și țelină așa verde, ca să pun la supă, îi dă un gust foarte bun. Am luat praf de copt, tot așa am pentru gătit, am mai luat și niște pudră de cacao, tot pentru prăjituri, bagels, ca să avem niște muffins, brioșe pentru Milada. Zimbrați, nu am prostii oare faci. Aici am luat 2 de pastramă de vită și aici am luat niște ham, 2 de ham. Am luat 2 din astea de struguri, astea mâncăm noi și mănânc și eu din astea. E un fel de șuncă de curcan, bless you, șuncă de curcan, așa arată, turkey rushers, dacă el se numea dacă piciorul. E bogat în proteine și are doar 29 de calorii pe felii, ceea ce mi se pare foarte fain. Și am luat 3 din astea. Am luat 2 de cârnăciori de pui, ăștia de la Hec. Erau foarte scump tura asta. Slowly, Elsinca. Am luat 2 cofraje de ouă. Astea au un gălbenuș mai închis la culoare, adică parcă alea de țară. De astea l-am luat și apoi am luat așa normali. Aici avem o pungă de cafea, o cutiuță de Philadelphia din asta mai mari. Tot așa niște bagels din astea cu proteină, dar astea sunt mai subțiri. Am luat acest quark, am luat 2, astea sunt pentru prăjitură. E un fel de, nu mai țin minte, știu cum a zis cineva într-un comentariu, dar e un fel de iaurt fără grăsimi. Am luat și felii de mozzarella, am luat acest hummus din nou. Nu știu dacă m-am zis de el tura trecută, dar e foarte bun. Și l-am luat din nou. Am luat și o smântână. Apoi am luat ca să beau eu apă tonică. Asta e cu soc. E un pic amărui. Că eu nici acum nu mi-a revenit cu mâncatul. Am luat un squash din ăsta. Și am luat-o pentru mine un suc de clementini. Proaspăt. E foarte bun și ăsta. Ca să mă ajute la stomac. Și cam astea sunt toate cumpărăturile. Am mai luat o decorațiune. Stați să vă arăt că o pus-o mi la da în pom. Am mai luat această decorațiune de pom. E un brăduț din lemn. Mi s-a părut așa mai specială. M-am uitat la decorații, dar nu mi-a plăcut. Dar asta mi s-a părut mai specială și am luat-o. Și cam asta e tot ce am cumpărat, dragilor. Acum am pus să le fac la copilaș. Ia? Am pus să le fac ceva să mănânci. Nathan doarme, Milada-i trează. Și mă pun acum să le fac ceva de prânz. Am găsit și alte 2 sticle de lapte. Și am luat aici și un pătrunjel în ghiveci, ca să am tot așa la mâncare. Mă apuc să fac o supă, dar înainte de asta vreau să curăț platurile. Astea sunt doar de dimineață, nu mi se cred. Alea de acolo sunt curate, trebuie doar să le pun la loc. Oarele, dar restul trebuie să le pun mașina de spălat vase și apoi mă apuc să fac o supă pentru copilaș, am și pentru azi și pentru mâini și văd dacă mai fac altceva. Vreau să fac și soată biof, dar pieptul de pui congelat și nu știu dacă o să deschezi la timp, dacă nu o să lăs pe mâine.
Mi-am pregătit totul pentru supă, dragilor. Am un pastrnac, un morcov, o ceapă, 3 cartofi, țelenă verde, usturoi și am și stockpot de legumi. O să le tai pe toate mărunt, le pun la fiert, le lăs să fiarbă sub capac și apoi o să adaug la urmă smântână. Ceapa o pun întreagă și o lăs doar să fiarbă și apoi o să scot la urmă ca să nu fie ceapă în supă. Și cam asta, dar o să pun pe rapid ca să nu vă plictisesc. Mă apuc imediat de supă. Nu știu ce aș putea să fac felul 2, mă tot gândesc. Adică vreau să fac ceva să mai am pe mâini, dar da, o să văd. O să văd, mă mai gândesc. Supa e gata, dragilor. Să aud din fundal mașina de spălat vase și mașina de spălat rufi. Am scos ceapa, așa arată. Nu mai fac nimic, o să lăs mâine să mai fac. Copilașul oricum nu prea mănâncă astăzi, că nu se simt bine. Acum a început milada. Să aibă febră, dar supă sigur ar mânca. Altceva nu cred că ar mânca. Și David, el o mânca deja și a făcut niște cârnați. Iar eu nu pot să mănânc. Și o să lăs mâine să fac și o piure cu cârnați, fie proaspăt. N-are rost să mai gătesc altceva. Eu de obicei îmi fac o zi înainte să am pe două zile. Adică să am pe azi și pe mâine. Dar deocamdată e de ajuns atâta. Am venit sus să ne jucăm cu copilașii, dar uitați ce au făcut copilașii. Nada a vrut să schimbi, Nathan vrea și el să fie acum schimbat, dacă Nada s-a schimbat. Nada, we need to clean, ok? Let, help mommy. No, but we need to clean. Îi pun acum să mă ajute să strâng tot ce au făcut ei dezastru aici. Ei s-au băgat în cort. Am terminat de strâns. Mă stai și Nada un pic, dar ce că i-au obosit repede. Yes, you are with daddy on the tent. Yeah. Nice.
Elsie, vrei și tu un cort? De asta plângem noi? Hai la mami. Hai la mami. I-am dat și lui Elsie un pic. Ei am oprit separat. N-ai ce să pun sari. S-au păpat. S-a făcut ca un purceluș. S-a tras babețica de la gât. Și ne-a făcut ca un purceluș noi, mami. Ploașii au acum timpul lor de senii. Au mâncat și ei și acum le-am dat de senii. S-au jucat. Azi am avut o zi plină de joacă. De ieșit afară. Când e tân să mai joacă, dar o termina ce avea de mâncat, Mila, dar acum cred că are muffin, că o termina și ea. Yes, mami? He's upstairs. Milada a început cu febră. Acum numai bine, eu trec cu Nathan și începe Miladu. O să mă pun și eu la un vlogmas, la fetele care eu mă uit. O iau pe Elsie cu pe canapea cu mine, că sunt copilașii și David lucrează, mă uit și eu la un vlogmas, ca să-mi iau și eu o pauză, că de dimineață nu mi-a luat și acum îi ora 5 și dimineața n-am stat deloc jos. Până în bucătărie ca să-mi iau niște clementini și am uitat să vă arăt că am terminat curățenia și tot așa pus la locul lor. Aici am deschis mașina de spălat vase ca să iese aburii. Și deci mașina o scurt foarte bine. Câteodată dacă lăs închis și nu deschid mașina, mai rămân câteva un pic umedi. Să-mi iau o clementină și apoi mă duc și eu să mă uit la ceva. Astea normal trebuie să le pun în bolul din sfragerie. Da, le-au pus aici, dar o să le pun în sfragerie. Opa! Până la urmă era aici când am aprins televizorul la NCIS și nu am terminat de văzut episodul ăsta și o să termin episodul ăsta să mă uit la el. El și pe aici citea dintr-o carte sau ea se ceartă cu cartea, nu știu ce face, tot țip la ea. Mi-am găsit și cafeaua, dar eu beau cafea decofinizată, deci pot să termin și acum. Am uitat de ea, mi-am făcut-o dimineața și acum am găsit-o. Mi-am pus un pic de colagen, acum am încălzit-o și o să termin. Yes, mami? It's so funny, Nathan. Dragilor, intru să închid vlogul aici. El și mi-a vomitat acum în continuu. La dare febră și nu se simte bine și o să închid vlogul aici. Sper ca totul să fie mai bine mâine. Iar noi ne vedem în vlogul următor. It's okay.